Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. Și după cum știți, azi am mai făcut un episod la 9 dimineața de Piggy. Dacă vreți, vă puteți uita, intrați pe canalul meu. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și să vă abonați la canal dacă mai vreți să mai fac episoade. Da, inamicul din păcate nu poate să vină deloc. Să mai încerc să fac cu el. Și o să vedeți de ce mi le-am luat pe Surge, pe Brawl Ball. Dacă eu îmi fac ultimat, o să-mi dea aripioarele și dacă îmi fac aripioarele, eu o să pot să... Vedeți că am ultimat acum, dacă îmi dau aripioarele, o să vedeți ce se întâmplă. Care sunteți curioși, puteți să dați știu. Uitați, am avut acum. Bun, și dacă mă bate în Amstel Power-ul important, de asta e cel mai bine, când te omoară și start ăsta, upgrade-ul înapoi. Vedeți cum am dus eu direct în aia lui și am pierdut. Din cauza asta am pierdut. Da, nu e bun. Știu eu pe cineva care joacă bine pe Brawl Ball. Jackie on Bibi, dar eu zic Jackie pentru că ea e bună. Dacă aveți un crow, e garantată câștigarea, sau nu e, nu știu. Am mai văzut că se întâmplă asta, că unii l-au pe crow și pierd, unii l-au pe crow și câștigă. Depinde în ce brawler aveți. După cum vedeți, mai am 10 la viață și trebuie să vedeți mai dat scorele, că a intrat în partea noastră. N-aveți să... Nu se întâmplă nimic, doar că ratez eu cum merge. Dacă s-au pus în parte, trebuie să faceți chestia asta, să vă duceți cu mingea direct în partea nu voia. Ăsta e un bug pe care l-au lăsat, deci l-au făcut intenționat. Doamne, nu știam că am minge și am dat-o, am pasat-o. Și o să facem mai multe episoade cum sunt, pentru că am făcut doar un episod. Am făcut doar un meci de Piggy. Cei care vor să vadă Piggy, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și să abonați la canal. Și o să mai facem episoade de Piggy și cu Ilan, adică cu Inamicovici și fără Inamicovici. Sau jucătorii de Brawl Stars, puteți să vă uitați în continuare la Brawl Stars. O să vă facem așa. O să pe zi o să încerc să fac un episod cu Brawl Stars. O să fac un episod de Piggy sau de ce postez eu, după aia de Brawl Stars. Dacă vă place, nu uitați să lăsați în comentarii și să dați un butonaj de like. Nu. Iată-ți, i-am absorbit bani. Am omorât. Și acum dacă m-ar lăsa, să-l văd în pace. Da, nu mă las în pace, e clar. Și colegii nu mă ajută cam. Bun că am pasat în poartă. Și acum dacă nu dăm gol, o să ne dea overtime. Dacă nu dăm niciun overtime, o să ne cercăm pe minge. O să pierdem toți. O să fie egalitate, practic. Vedeți, e overtime. Nu. Că i-am dat lui ăla. Da, deci dacă nu reușești în overtime, ăsta vedeți sus că avem un timp. Dacă nu reușim în timpul ăla, o să pierdem meciul. Gata. Doamne, dar ar fi bine dacă nu m-ar mai nimeri ăștia. Nu, puteam să dau mingea în poartă, dar s-a băgat ăla. Mortise, nu ești bun de nimic, am pierdut. Hai să dacă mi s-a făcut quit-ul. Nu mi s-a făcut încă. N-aveți nicio treabă. O să câștig și eu la un moment dat.
Că măcar am dat și eu un gol. Dacă stai nou la update-ul ăsta de câteva zile, încă nu știm cine o să apară, dar știm ce o să apară. Știm ce o să apară, nu știm ce skin-uri o să apară după ea. Nu știm ce caractere o să apară după ea. Dar tot ce știm este că o să apară un nou skin. Cei care sunt interesați de Brawl Stars, lăsați un like, vă implor. Și după cum vedeți, asta s-a întâmplat rău de tot. Vedeți ce se întâmplă când ești cu o echipă real? Vedeți eu, Aoleo, n-am semnal prea bun. Cum vedeți, am avut lag. Nu e nicio problemă. Se mai întâmplă să mai ai lag, chiar și dacă ai internet, asta înseamnă că e prea multă acțiune și nu suportă. Și nu vă recomand să vă jucați de pe calculator, irosiți spațiu degeaba. Nu, joci foarte greu. Trebuie să joci din tastele alea. Imaginați-vă că pleca de pe calculator și n-am putut să facă nici măcar un trofeu. Și nici măcar un trofeu. Stai să dau și eu sonorul mai încet că mă sparge la urechi. Hai să luăm de la Brawl Pass astea. Dacă e cu 4 la acesta, la Big Box, înseamnă că îți dă ceva bun. Adică dacă luminează, înseamnă că ori e gadget, ori e star power, ori este un brawler nou. La Mega Box este 6, iar la Brawl Box este 3. Și dacă luminează ultimul, înseamnă că v-am zis, e gadget, ori e așa. Dar trebuie să mai mă... Aoleu, să pierdem cu ghelul, că nu-i bun. Acum ai șansa mea. Nu-i șansa mea. Ba, dai șansa mea. Nu cred, am dat. Deci ați văzut, la limită era. Deci dați exact momentul și ziceți-mi și mie în comentarii la ce secundă a fost. La ce minut a fost. A fost prea tare. Vedeți, acum s-a gândit că eu să mă duc să dau scorage și a luat el mingea. A luat la minge și a dat gol. Ia uitați, am câștigat. Vedeți, eu plus 8 trofee. V-am zis că o să câștigăm. Mă uit prin cuituri acum. Cuituri. Ce ziceți, data viitoare ați vrea să mă joc de 10 ori cu Barley? Sau cu Piper? Sau cu Bo de 40 de ori? Sau cu Frank? Sau cu Carl? Să-mi ziceți în comentarii cu cine vreți. Eu sincer vreau cu Frank acum. Ai, mai nu! Nu, au dat exitul. Și ar trebui să se lanseze un skin pe el primo. Dacă aveți 30 de gemuri și îl aveți pe el primo, zic să vi le păstrați, pentru că o să se lanseze El Toxico. Da, și va fi tare El Toxico și toate nebunile alea. Și vedeți cum mi-a dat la gol. Eu eram să iau mingea. Eram fix lângă ea, dar ăla a zis nu. Vedeți cum a eliminat ăștia? Deci n-a fost o idee bună pe Brawl Ball. Ați văzut de ce a ricoșat? Să-mi dați și minutul ăsta. Nu m-a omorât.
Nu, mingea mea m-a pânis. Doamne, deci o să ne dea gol ăștia. Fiți atenți că o să ne dea gol. Ne-a dat mare gol. Da, din păcate ne-a dat mare gol. Știi pe ce e bun Frank? Frank e bun pe duo. Vedeți, am lag acum. Am avut lag. Deci, ați văzut cum am stat blocat? Am avut lag. Când apare semnalul ăla de Wi-Fi sus, înseamnă că aveți lag și nu se puteți să faceți nimic până nu se duce. EMS e prea overpowered. Dacă vreți, aș încerca să o fac mâine, mai fac un episod și o să fac când o să fie, practic ajung de la astea, o să ajung la EMS, vă promit eu. Sau poate răs pe mâine și nu uitați să dați butonașul de like, subscribe, să vă abonați la canal. Dacă mai vreți episoade, să vă abonați la canal, am zis. Dacă mai vreți episoade și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!